Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună cu o altă voce, desigur, mi-a mai revenit, la o nouă lectură pentru perioada cuprinsă între 22-28 decembrie inclusiv, așa că, dragilor, toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Gemeni, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi. Și haideți să vedem acum care este situația importantă de știut în această săptămână 22-28 decembrie pentru dragii mei din Gemeni. Ce trebuie voi să știți? Să vedem. Ei, începem bine. Foarte interesant. Ca și numere, avem numărul 18, numărul 9, numărul 23, numărul 5, numărul 21 și numărul 3. Foarte important, ce îmi sare în primă fază, e vorba de ceva sentimental. Ori o nouă dragoste, ori un nou început în dragoste, ori pur și simplu o situație care ori se blochează, ori se deblochează. Acum, faptul că avem luna, vorbește de ciclurile lunare, adică fazele lunii. Acum, noi deja am început o fază a lunii, undeva pentru anumite zone pe 19 decembrie, pentru alte zone pe 20 decembrie și va culmina cu luna plină undeva pe, cred, 3 ianuarie, avem acea lună a lupului. Dar, dacă nu are legătură, în principiu, această carte îmi vorbește de ceva ce va ține cont de începutul ciclului lunar, al lunii, da? Al acestui astru, ca să zicem așa, în care ceva se va schimba. Ori pe plan sentimental, ceva se va bloca sau se va debloca. Dar, ca să vă dau așa mai simplu, ori avem această perioadă că suntem deja într-o fază lunară, într-un început de ciclu lunar, cum am mai spus, ceva legat poate de perioada 19-20 decembrie până când va culmina cu luna plină pe 3 ianuarie, sau când începe un nou ciclu lunar, un nou, cum să spun eu, un nou început de fază lunară. Ce aș vrea să spun? Că este un eveniment important. Un eveniment important și planuri care se vor schimba foarte brusc în aceste perioade. Deci ori avem până pe 3 ianuarie, ori avem până pe 18 ianuarie, în care lucrurile se vor schimba foarte brusc. În care ceva se va debloca, poate posibil ceva din trecut. Nu știu, eu spune că mai degrabă se va bloca ceva vechi și are legătură ori cu o casă, ori cu o relație, ori cu, nu știu, tot ce se poate descuia, încuia cu o cheie. Inclusiv mașină, orice.
sau pur și simplu această schimbare va bloca ceva vechi și va debloca ceva nou, așa cum bine vedem aici, dar care va fi influențat foarte mult de aceste faze lunare. Știu că o să-mi ziceți pe ce treabă are luna. Așa putem să ne întrebăm ce treabă are luna, de ce provoacă marele, acel fenomen pe care e greu de explicat. Și cu toate astea îl provoacă luna. Luna are o energie foarte puternică. Și poate mulți dintre voi ați observat, în nopțile cu lună plină, suntem poate mai agitați decât în mod normal și animalele resimt această energie. Deci are legătură cu această schimbare importantă. Poate ar trebui să, nu știu, căutați pe Google, da? Eu sper să nu mă înșel, din câte am urmărit și într-adevăr pe 3 ianuarie cumva avem această lună, prima super lună a lui 2026. Posibil să aibă legătură cu acest lucru. Sau perioada imediat următoare. După ce am avut luna plină, luna intră în prima ei fază, da? În descreștere și pe urmă în creștere. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul, ce vine pentru dragii mei din Gemeni în perioada 28 decembrie inclusiv. Uite, aici avem oferte, mai ales pe plan sentimental. Și mai ales cei care aveți poate și ascendentul în zodii de apă, rac, pește sau scorpion. Dragilor, voi în acest moment probabil sunteți ori pe punctul de a face o invitație, o propunere sau să primiți o invitație sau o propunere, în mare parte, după cum bine vedem, pe partea asta amoroasă. Pajul de cupe este un purtător de vești, în general bune. Se pare că sunteți într-un moment tare bun pentru a profita de anumite oportunități noi care vi se aștern în cale, de a avea mult potențial. E posibil, într-adevăr, să aveți și vreo energie tânără, romantică, visătoare, o energie care să aibă legătură cu zodiile de apă, rac, pești sau scorpion și care pur și simplu să vă facă așa să ieșiți poate din starea voastră mai, nu știu, poate mai serioasă, da? Voi fiind un semn de aer. Dacă nu, putem vorbi atunci de cei care, cum am mai spus, aveți un ascendent în aceste zodii și de apă și atunci sunteți mai romantici, mai drăgăstoși, mai visători. Poate că sunteți într-un moment, de exemplu, în cariera voastră profesională în care simțiți că aveți mult potențial, mai ales când dați un interviu. Vreți să schimbați probabil ceva în cariera voastră, așteptați anumite vești, poate chiar le-ați primit. Sunteți mult mai intuitivi și e posibil ca în acest moment să fiți chiar la începerea unui nou proiect. Sau poate într-o situație în care tu te implici de o formă foarte pasională, foarte creativă. De asemenea, putem vorbi de idei noi care să vă aducă câștiguri sau acorduri favorabile pe partea asta a banilor și în felul ăsta să vă rezolvați anumite datorii, anumite plăți. Pe partea dragostei deja am vorbit, ne vorbește de noi începuturi emoționale, noi relații, interes romantic sau pentru cei care sunteți poate într-o relație deja, putem vorbi chiar și de vestea venirii pe lumea unui copilaș. Nu e obligatoriu pentru toată lumea, da? Îmi fac datoria să vă spun. Cum de asemenea îmi vorbește foarte mult această carte de o deschidere, așa per general, o deschidere mult mai emoțională către noi experiențe, către noi conexiuni mult mai profunde. Ce se ascunde
Dragilor, eu nu știu dacă se ascunde, pentru că oarecum voi sunteți cu privirea către cineva care are legătură cu zodiile de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, un cavaler de monede, dragii mei. Totuși, eu păstrez poziția cărților, ceea ce nu se vede sau, să zicem, ceea ce se încearcă să se ascundă, este acest cavaler de monede care îmi vorbește de cineva meticulos, care are multă răbdare. Are multă răbdare, are un comportament, aș spune, destul de responsabil, dar care este cineva foarte perfecționist, indiferent că este femeie sau bărbat. Este cineva care, trebuie să vă spun, că pune foarte mare preț pe a-ți ține cuvântul dat sau pentru a-ți ține o anumită promisiune. Iar lucrul ăsta e posibil voi să nu-l știți și să nu prea țineți poate cont de el, voi fiind așa un pic fir destul de schimbătoare în anumite momente. De asemenea, ce aș mai vrea să specific, faptul că dacă voi observați că anumite lucruri nu se mișcă sau aveți senzația că nu se mișcă, mai ales dacă vă știți că aveți și un ascendent în vreo zodie de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, e posibil să fie din cauza ideii că lucrurile într-un fel sau altul trebuie făcute doar ca voi. Și voi să nu vă dați seama de acest lucru, că toată trebuie să-l lași și pe celălalt să își spună punctul de vedere. Acum, de ce sunteți voi înverșunați în această săptămână? Avem un 7 de bâte. Dragilor, vă simțiți oarecum amenințați. Nu știu dacă de cineva sau de ceva, dar nu trebuie să uitați faptul că voi sunteți pe o poziție dominantă și aveți șanse mari să ieșiți victorioși dintr-o anumită situație. Această săptămână, și unde sunteți voi foarte focusați, poate că este pe premiza, dom'le, vreau să mulțumesc și pe Cutărică și pe Cutărescu, să nu se supere nici celălalt. Dragilor, nu putem mulțumi pe toată lumea. Așa că bine ar fi, faceți ce ține de voi și ce se poate, și mai ales dacă mai ales că intrăm într-o săptămână atât de frumoasă, de generoasă, da? În săptămâna Crăciunului, și atunci încercăm oarecum să fim mai buni, mai generoși, mai empatici unii cu ceilalți, care este super, super bine. Bine ar fi să fim așa în fiecare zi a anului, dar nu puteți mulțumi pe toată lumea. De asemenea, faptul că e posibil să aveți anumite temeri sau anumite îndoieli sunt perfect normale, voi nu trebuie să renunțați, pentru că voi vă aflați pe o poziție de putere, dragilor, așa că fiți curajoși și urmăriți-vă scopul, ca să zic așa. E posibil ca unii dintre voi chiar în această săptămână, nu știu, să primiți aprobarea, Dumnezeu, poți să-ți deschizi propria ta afacere. Da? Impuneți-vă. Impuneți-vă și în felul acesta vă puteți rezolva ce mai este de rezolvat pe ultima 100 de metri acestui an. Sau chiar dacă știu că e un pic imposibil, dar dacă aveți interviuri de dat, puteți obține un job, nu trebuie să vă lăsați influențați de ceilalți, pentru că aveți ceva în plus față de alte persoane. Pot veni anumite bonusuri pe partea asta a banilor, sunt șanse, dar gândiți pe termen lung, dragilor. Cum de asemenea, nu vă vor lipsi persoanele invidioase care pot destabiliza în mare parte chiar și relația pentru unii dintre voi. Și să știți că nu este cineva de foarte aproape fizic de voi, e posibil să fie cineva de la distanță, care să vă aducă tot felul de complicații în relația voastră sentimentală, așa că încercați să fiți sinceri, să discutați cu perechea voastră și lucrurile într-un fel sau altul se pot rezolva. Cum de asemenea, pentru cei singurei, aș spune că este o săptămână în care există o energie care pe voi vă interesează foarte tare, numai că este o energie, să zicem așa, mai puțin accesibilă. Mai puțin accesibilă, dar, desigur, nu imposibilă.
depinde foarte mult de voi. Ce trebuie să știți? Un as de monede. Trebuie să știți că vi se va da o șansă, mai ales pe plan financiar, dar și pe plan profesional, dar care va depinde foarte mult de voi și de cum veți acționa voi vis-a-vis de această șansă care vi se oferă. Asul de monede este o mare oportunitate, o mare șansă către abundență, către prosperitate, în mare parte, cum am mai spus, materială. E posibil să vă vină și niște bani total neașteptați. De asemenea, dacă vorbim de muncă, trebuie să știți că e o mișcare foarte promițătoare sau că vi se dă o nouă responsabilitate poate la locul de muncă, dar care vă poate deschide alte uși. Eu aș spune că sunt vești destul de bune. Vești destul de bune. În special, cum am mai spus, pe partea banilor și a vieții, a carierei voastre profesionale, a muncii. De ce anume trebuie să țineți voi cont? Trebuie să țineți cont cu acest 3 de spade că ar fi bine totuși în această săptămână să evitați discuțiile astea, ca să zic așa, cum să zic eu, ca să nu... Discuțiile în sensul, cum să zic eu, de a spune, știi, dăner ce am pe mine și spumele mării ce am pe mine, spun tot la toată lumea, ca să știe toată lumea ce ai făcut tu, ce a făcut Xulescu, ce a făcut Pixulescu. Nu o faceți în această săptămână, dragilor. Trebuie să țineți cont de acest lucru. De ce? Pentru că, paradoxal, aceste cuvinte vă vor măcina mai târziu. De asemenea, mai putem vorbi de situația în care e posibil, nu știu, pe la locul de muncă să vezi, bă, uite, lucrătorică i-a dat mai mult și nici nu prea a dat pe la muncă sau a făcut mai puține ore ca mine. Da, este un moment în care, într-adevăr, ceva o să vă deranjeze sau ceva ce voi o să faceți și ca și consecință vă va deranja, cum am mai spus, paradoxal, tot pe voi. Care este sfatul cărților pentru această săptămână? Deci de asta va trebui să țineți cont, dar sfatul cărților vine cu o regină de cupe, alte zodii de apă, Rac, Pești, Scorpion sau probabil că unii dintre voi chiar aveți un ascendent, o lună, o Venus în aceste zodii de apă. Sfatul cărților vine în felul următor și ne spune că este o săptămână în care vă conectați mai mult cu ceilalți. Aveți o atracție magnetică. Nu trebuie să uitați și de necesitățile voastre. Nu trebuie să uitați că, mai ales dacă aveți, așa cum bine am spus, un ascendent în mod special în zodii de apă, să puneți limite. Atunci când, desigur, este necesar. Este o săptămână în care ar trebui poate să gândiți, să analizați în anumite momente cu inima. Pur și simplu. Ca și cum ai zice, ce mie nu-mi place altuia să nu-i fac. Da? Vedem acest 3 de spade. Sau o săptămână, cărțile vin cu acest sfat, o săptămână în care empatia, altruismul să fie reguli de bază. Regina de cupe este renumită pentru faptul că este sociabilă, este empatică, intuitivă, da, și că analizează în mare parte situațiile și toate problemele cu inima, cu sufletul. De asemenea, această regină de cupe îmi poate vorbi de o reușită într-un proiect creativ și faptul că e posibil ca o persoană cu aceste caracteristici și cu legăturile astea ale zodilor de apă, Rac, Pești sau Scorpion, să vă poată fi un bun aliat, mai ales în domeniul profesional.
Cum de asemenea, chiar și pe partea banilor, am spune că puteți găsi soluția sau să vă ajute cineva să găsi soluția într-o problemă materială, o persoană care, care vă poate sprijini. Haideți să vedem acum și ce mesaj important am pentru voi, dragilor din Gemeni, în perioada 22-28. Ia să vedem. Ce interesant. A fi defensiv. Spune aici că a fi defensiv, adică a te apăra cumva, este un semn de slăbiciune. O comunicare într-un mod cât mai puternic, într-un fel cât mai puternic, rămâi centrat, foarte interesant. Ce ne spune? Ne spune că, ca să o iau așa mai de la început, e un pic în șarade, ca să zic așa, spune așa, a fi defensiv este un semn de slăbiciune. Pentru a comunica într-un mod cât mai puternic, trebuie să rămâneți în primul rând concentrați, să ascultați respectiva persoană, apoi să oferiți un răspuns clar, dar fără, fără să-l faceți ca și cum v-ați apăra. Tocmai de aceea renunțați la defensivă. Nu vă mai lăsați purtați să stai mereu în apărare. Dar stai că nu pot că trebuie să mă apăr eu pe mine. Deci cumva este o săptămână foarte bună în care puteți să, exact cum am văzut și cu această regină de cupe, dacă trebuie să puneți limite, puneți-le. Puteți să comunicați cu ceilalți, dar dacă considerați că trebuie să puneți anumite limite sănătoase, puneți-le. Fără să considerați că mereu trebuie să stați în apărare, mereu, dar dacă, vai, și ce mă fac? Da? E cumva așa cum bine, știți că arta războiului, ce spune? Că cea mai bună formă de apărare este atacul. Paradoxal. Cam ceva de genul ăsta. Deci puteți să dați un răspuns foarte clar, dar nu un răspuns care să vă justifice acțiunile, poate, sau în care voi să simțiți nevoia că trebuie să vă apărați. Și asta pentru că avem și acest 7 de bâte și cam tot acolo bate. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Vă urez un Crăciun de poveste. Vă urez căldură, în primul rând, căldură sufletească, căldură umană. Vă doresc iubire, vă doresc generozitate, bunătate, lumină, pe care eu vă doresc să primiți de la ceilalți, dar și voi la rândul vostru să o dăruiți. Este o săptămână magică, este o săptămână cu o încărcătură spirituală foarte puternică și eu zic că ar trebui să fie, măcar și de-a lungul anului, din aceste 365 de zile ale anului, să fie măcar din când în când, să dăm dovadă în primul rând de bunătate. Bunătatea asta, de a fi mai buni între noi. Ajutați, dacă puteți să ajutați pe cine are mai puțin decât aveți voi. Eu o fac, fără falsă modestie, și o să vedeți așa cum vi se umple sufletul. Este un moment foarte bun în care spiritul nostru, sufletul nostru va fi hrănit. Are șansa să fie hrănit. Din partea mea, sărbători minunate, sărbători de poveste, Crăciun fericit, Crăciun binecuvântat, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, tot binele din lume și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.